Hei, salut! Eu sunt Mădălin și ne jucăm GTA San Andreas. Mi-am făcut și un canal de YouTube pentru că am văzut la mulți prieteni de-ai mei că fac YouTube și chiar mi-a plăcut ce au făcut ei. Și am făcut acest video doar de intro, așa să zic. Încă care trebuie să ne... Ok, ciudat. Da. Și am făcut acest video doar așa, din plăcere. Și m-am apucat și de YouTube. Am făcut acest cont doar ca să mă distrez, nu e un cont serios. Și cred că o să încerc să postez chiar în fiecare zi, dar nu cred că voi putea din cauza temelor și chestii de la școală, în fine, da. Plus de asta mai fac și meditația și da. Eu am 10 ani și sunt clasa 4-a. Nu sunt ceva deștept, da? Mă dau așa fiind deștept. Și da, acest video l-am făcut doar de intro și poate că voi upgrada la un calculator mai performant, să zic, peste câteva luni sau poate ani, nu știu, acum să vedem. Pentru că am bani puși deoparte și o să cumpăr un calculator mai bun care voi avea 80 de FPS-uri când voi filma. Acest calculator nu este de gaming, e doar să stai pe net, să te uiți la videoclipuri, chestia asta, da? Am încercat, am vrut să văd dacă merg jocurile și pe el să filmez. Și ca să știți, filmez cu Bandicam, să zic așa. Și trebuie să mi se vadă webcam-ul, adică facecam-ul, doamne, webcam, doamne, da. Dacă vreți și voi aceste moduri, o să vi le pun în descriere. Doar stați puțin să vă arăt și skin-ul. Uitați skin-ul. Acesta l-a avut Max și altele în GTA 5, nu știu dacă mai vă amintiți, dar nu știu dacă mai semănă așa. Ok, și ne-am tras și eu un pad și de ce fug așa? Poate să-mi zică și mie cineva? I-am tras un pad și fug, zici că-ți dă la nemâncat. Da. Stai să vedem cum merge el normal. În fine. Da, am și asta de particule. E foarte tare și frumoasă. Stați puțin să vă arăt, să iau o armă. Uitați. Uitați. Să iau o armă care trage în vântul, să nu stau cu AK-47. Uitați. Ca să știți, eu sunt acum pe România Superstant. Da. Eu bogat. Și că sunt bogat. Skype-ul meu să-l aveți în descriere. Și Facebook-ul. În fine. Astea nu sunt prea importante acum. Pe viitor să vedem câți abonați strângem. Și dacă strângem măcar cel puțin, nu zic 20 de abonați, dacă fac, sunt foarte fericit. Aici la vârsta mea, la 10 ani să filmezi, nu mi se pare cam normal. Am văzut că unii se apucă chiar de la 12 ani, dar eu am zis, mă apuc acum la 10 ani, că oricum mai am cât de cât timp liber și na. Scuzați-mă că mă bâlbâi, dar am multe emoții, că ăsta e primul meu clip. Și da, pe acest canal voi filma, acesta e canalul meu de gaming, că nu o să fac vlog sau ceva gen. Voi filma GTA San Andreas Multiplayer, adică SAMP 037, Minecraft, Counter-Strike, nu ofensiv global, Counter-Strike 1.6, mă pricep cât de cât. Și da, acesta este primul video și ne vom vedea mâine cu al doilea video.